Dragii mei, vă spun bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Vom discuta astăzi despre diferența dintre libertate și libertinaj. Se pare că tot mai mulți indivizi confundă libertatea cu libertinajul, dar și normalitatea cu imoralitatea. Realitatea ultimelor decenii, la nivel global, ne arată că trăim într-o lume în care un număr tot mai mare de oameni impun domnia instinctelor, a dorințelor și poftelor proprii, refuzând, de fapt, moralitatea, responsabilitatea, respectul pentru ceilalți și chiar pentru sine, normalitatea unei existențe bazate pe standarde morale autentice. Libertatea, dragii mei, este incompatibilă cu viciile și desfrâul. De aceea nu poate fi separată de moralitate. Am mai spus asta de câteva ori. Omul care respectă moralitatea, chiar dacă nu este credincios, e mai aproape de starea de normalitate a unei ființe umane decât un om religios de fațadă, dar imoral. Frumusețea și vigoarea vieții nu le dă libertinajul, ci decența regulilor morale. Căci dezlănțuirea necontrolată a dorințelor trupului de carne generează destrăbălare, care până la urmă conduce la degradarea speciei umane. Dumnezeu îndeamnă ființa umană să nu pună semn de egalitate între libertate și viața plină de distracții, călăuzită de imoralitate, pentru că în acest mod existența devine o cale a robiei față de trup. Pentru ca libertatea noastră de alegere să fie deplină, trebuie să fim capabili să facem diferența între bine și rău, între adevăr și minciună, între moral și imoral, între realitate și aparențe. Atât teologia cât și filosofia sunt extrem de divizate când vine vorba despre inclinațiile firii omenești, spre bine sau spre rău. Există fără îndoială o lucrare a factorilor de natură transcendentă, a factorilor de natură genetică, de mediu și educațională, care determină evoluția individului în mijlocul celorlalți, influențând fiecare în parte alegerile făcute și gradul nostru de libertate. Aceste influențe nu mă scutesc de asumarea responsabilităților proprii în luarea deciziilor, de posibilitatea de a cere ajutor divin sau uman, pentru că ele nu sunt în fapt niște constrângeri, ci factori pozitivi care îmi diversifică alternativele de a alege ce e mai bine pentru existența mea și a celorlalți. Sunt oportunități care mă ajută să-mi lărgesc sfera libertății individuale. Stadiul cel mai evoluat al libertății omului pare să fie dragostea slujitoare, liber consimțită, dusă până la jertfa de sine și oferită zilnic, necondiționat spre binele semenilor noștri. A trăi doar pentru tine este cea mai bună dovadă că nu ești liber. Dacă vrei să devii liber, luptă-te din răsputeri cu tine însuți, cu limitele sinelui tău orgolios, care tinde să te înrobească. Nu renunța la lupta cu trupul tău și la gestionarea cumpătată a proceselor tale psihice, dacă vrei să nu devii robul lor. Cea mai cruntă robie este robia față de trupul nostru, dragii mei. Când ajungem ostateci bulgăre lui de lut din care am fost zămisliți, suntem asemenea unei fărâme de materie care rătăcește prin univers. Umblarea în lumina adevărului divin, departe de orice minciună,
este cea mai bună dovadă de libertate autentică a ființei noastre. În lumina celor afirmate mai sus, este simplu să-L recunoaștem pe omul cu adevărat liber, pentru că El promovează binele, promovează adevărul, promovează valorile morale autentice la standardele lor superioare. Omul liber este capabil să fie cumpătat în mijlocul bogățiilor materiale. Nu cade pradă lăcomiei, nu cade pradă compromisului moral, egoismului și răutății. Libertatea poate fi mai ușor de experimentat de către omul care își limitează de bunăvoie dorințele și poftele trupului, gestionându-le cu înțelepciune, care manifestă o atitudine mulțumitoare, nu de ignoranță. Omul liber are curajul responsabilității faptelor sale, pentru că adevărul luminează calea pe care umblă el în căutarea desăvârșirii. Caută-l pe omul liber printre cei care nu se lasă controlați de minciună, de vicii și de gânduri murdare. Libertatea exprimată prin acțiuni care propagă răul și non-valoarea aduc un mare de serviciu individului și ordinii de drept. Prin instaurarea anarhiei, prezentarea minciunii ca adevăr, încălcarea drepturilor și libertăților cetățenești, lipsă de respect pentru valorile autentice și nu de puține ori prin folosirea violenței. Prea puțini oameni cunosc faptul că cele mai democratice Constituții, cele mai democratice coduri de legi, coduri comerciale, coduri ale familiei, sistemul de drepturi și libertăți ale istoriei moderne și contemporane, au la bază normele morale și etice ale religiei iudeo-creștine. Spiritul de toleranță creștină, respectul pentru semeni și pentru întreaga natură. Dragii mei, o dezbatere onestă pe tema libertății ne conduce inevitabil la relația dintre libertate și credință. Bucuria libertății este starea de normalitate a omului pe care o poate dobândi doar în comuniune cu divinitatea și în bună înțelegere cu semenii. Dumnezeu nu îngrădește libertatea, ci dimpotrivă protejează ființa umană, ferind-o de suferință, tristețe, amărăciune, de deșertăciunea pe care viața trăită în voia pasiunilor, a dorințelor instinctuale și ignoranței, îi le poate aduce sub masca libertății depline. Dacă privim cu atenție și cu obiectivitate la decalogul din Biblie, adică la cele 10 porunci, care constituie esența legii morale divine, constatăm că Dumnezeu promovează dragostea pe verticală față de Dumnezeu și pe orizontală, binele și respectul ca valori fundamentale pe care orice om responsabil ar trebui sau ar dori să le poată împlini cu bucurie. Numai cine are credință în Dumnezeu, cine simte bucuria împlinirii de bună voie a valorilor morale divine, simte și bucuria libertății prin puterea de a respinge orice compromis din viața sa. Luați aminte la lucrul acesta. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii noastre de astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești, libertate?